Aceasta este predicția mea, da? Da. Acum zi stop oriunde vrei tu. Stop. Stop, da? Nu te obliga nimeni. Nu. Acum te mai întreb o dată. Zi stop oriunde vrei tu. Stop. Stop, da? Acolo ai zis tu stop. Acum alege. Aceasta e predicția ta, da? Alege, a mea sau a ta? A ta, da? Bag oriunde vrei tu un pachet. Dar... Predicția mea... Sper că era un as, da? Da. Iar predicția ta era tot un as. Și ciudat este că unde ai băgat tu cartea, era lângă 2 așa.